Salutare și bine ați găsit la un nou episod de pe acest canal. Dar haideți să începem acest episod. Nu uitați să rupeți butonul ăla de like și de subscribe, să activați și clopoțelul ca să primiți toate notificările când vă posta. Să dați un follow pe pagina mea de Instagram la danseleam.777 și mi-a picat Nani. Priviți, este Nani aici. Nani. O selectăm. Mi-a picat din Big Box de aici. Stați puțin. Din Big Box de aici. Sunt foarte bucuros și haideți să jucăm primul meci cu el. Vom intra la Brawl Ball. Ce bine este brawlerul acesta. Eram cu un prieten de-a meu și el a deschis un megabox și a picat Jean. Este forță acest brawler. Din păcate a murit. Și ce care le a mai picat Nani, puteți să-mi scrieți în comentarii. Forță, este gol! Șutează și este gol. S-a încheiat și acest meci. Puteți să folosiți și codul Mădălin pe shop. Eu l-am aici, și folosiți-l și voi și haideți să-l ajutăm împreună. Ce brawler am? 27 de brawler. Sunt foarte bucuros de noul brawler Nani. Haideți să mai dăm un meci. Bine pasăm. Și aici Pem marchează gol. Din păcate a murit. Sper acolo să nu bată gol. Forță. Ce a bătut autogol? Forță. Gol! 2-1. S-a terminat și acest meci cu win. Rang 2. Încheiem și aici acest episod. Dacă v-a plăcut, rupeți butonul de like și de subscribe. Cu voi a fost Elan și eu vă spun pa, pa!